Fiindcă v-au plăcut quizurile noastre, am vrut să vă testăm și vouă cunoștințele. Iată cât de multe știu tinerii din București despre Europa. Care este animalul național al Scoției? Who would know this? Probably a beluga whale. Cred că e ceva mitic. Dragon. Unicorn, ceva. Da? Da? Corect, da. Oh, unicornul. Jură-te. Is it Ashley? Oh, what, really? Unicornul este animalul național al Scoției. Era considerat în mitologia celtică un adevărat simbol al vieții, bucuriei și puterii. Hai să vedem dacă tinerii din București pot identifica statele din Europa după steagul lor și dacă știu care sunt capitalele europene. Care este capitala Lituaniei? I knew that before. I know. Yeah. Nu mai știu. Nici nu mai știu. Vilnius. Vilnius este capitala Lituaniei și are peste 540.000 de locuitori. Orașul este situat la granița cu Belarus. Între 1940 și 1990 a fost capitala Republicii Sovietice Socialiste Lituaniene, iar din 1990 a Republicii Lituania. O să vă arăt steagurile unor țări, să vedem dacă le ghiciți. Deci asta este? Zi tu. Nu știu. Estonia. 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 Steagul Estoniei este un tricolor cu trei dungi orizontale egale, în culorile albastru, negru și alb. Steagul există din 1918, dar a fost readoptat în 1990, după independența Estoniei de Uniunea Sovietică. Albastrul simbolizează credința și loialitatea, negrul reprezintă trecutul tragic al națiunii estoniene, iar albul virtutea. Macedonia. Steagul național al Republicii Macedonia a fost adoptat în mod oficial în 1995. El reprezintă un soare galben la răsărit, cu 8 raze pe un fond roșu. Galbenul reprezintă în mod simbolic un nou început. Roșul simbolizează roșiața florilor care cresc primăvara și a sângelui. Care este cel mai mic stat din Europa? Vatican. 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 Vatican? That's correct. Vaticanul este cel mai mic stat independent din punct de vedere al suprafeței și al numărului de locuitori. Este de asemenea principala reședință a Bisericii Catolice. Ce țară s-a alăturat cel mai recent Uniunii Europene? Nu sunt conștient de acest răspuns. Croația? Croația? Maybe like Croatia or something. Yeah, that's correct. Oh, okay. Go! Croația a aderat la Uniunea Europeană pe 1 iulie 2013. A solicitat aderarea în 2003, iar Comisia Europeană a recomandat ca aceasta să devină candidat oficial la începutul anului 2004. Ce semnifică cele 12 stele de pe steagul Uniunii Europene? Fiecare stat membru care a luat parte. Cele 12 țări care au făcut un om? Nu știu, sincer. Drapelul prezintă un cerc format din 12 stele aurii pe fond albastru. Stelele simbolizează idealurile de unitate, solidaritate și armonie între popoarele membre. Numărul stelelor nu are legătură cu numărul statelor membre, cercul fiind un simbol al unității. Tu la câte întrebări ai răspuns corect? Spune-ne în comentarii!